Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi vei face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați, voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți. Voi, prin deciziile și alegerile voastre, vă construiți propriul viitor. Este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Restul, lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. De asemenea, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, luna, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală. Zise toate acestea, haideți să vedem ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru voi, dragilor din Fecioară, în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ce vă doriți. Să vedem. Dragilor, se pare că anumite lucruri încep în sfârșit să se miște. Avem ca și numere numărul 10, numărul 29, 30, numărul 1, numărul 11, care e și un număr maestru, și numărul 3, care posibil să aibă o anumită conotație, să aibă o anumită semnificație pentru voi. Despre ce este vorba? Este vorba despre un lucru care încă nu s-a terminat sau încă n-a ajuns la final. Vă mai trebuie un pic de răbdare, vă mai trebuie un pic de un salt mic, ca să zic așa, pentru că deja timpul a început să curgă și atunci ceea ce trebuia terminat, poate cu ceva timp în urmă, în sfârșit a sosit momentul, a sosit acea energie în care acest plan, acest proiect, acest lucru, această situație să se termine. Și într-o manieră, eu aș spune, deja a început numărătoarea inversă. Da? Așa că respirați profund, păstrați-vă încă puțin tică răbdare, pentru că lucrurile vor începe să se miște. Da? A început numărătoarea inversă. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în perioada imediat următoare vizionării acestei lecturi. Ce energii, ce mesaje, ce sfaturi vin pentru dragii mei din Fecioară în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ce vă doriți. Să vedem. Bun. Situația actuală sau care este energia ta în acest moment este o energie de repaus, o energie statică, o energie în care simți că ai nevoie de o pauză, de o odihnă, de recuperare, sau pur și simplu ești în situația în care nu faci absolut nimic pentru că vrei să vezi dacă lucrurile într-adevăr merg în direcția care îți dorești tu sau nu. Cine te poate ajuta să ieși un pic din această stare este poate o energie dintr-o zodie de apă, Rac, Pești, Scorpion, sau cineva care
sau poate, mai ales voi, dragilor, care aveți poate un ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, să fiți cei care să reușiți cumva să ieșiți din această stare de pauză, de ușor blocaj, de ușoară neputință, aș spune, pentru că intuiția te poate ajuta, indiferent că sunteți voi implicați în mod direct sau că este o altă energie, este îmi cer scuze. Deci dacă vorbim de o altă energie, este cineva foarte intuitiv, cineva care te poate ajuta, care are mereu câte un răspuns, o persoană destul de empatică, o persoană în care tu ai încredere și care te poate ajuta să ieși din toată această stare de neputință, aș spune. Puteți fi chiar voi în situația în care, cum am mai spus, aveți un ascendent într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, în care voi intuiți oarecum și veți ști ce să spuneți la momentul oportun și atunci când trebuie și cui trebuie, în așa fel încât să te conectezi mult mai bine și mult mai mult cu ceilalți și să puneți limite, chiar e posibil să fie necesar să puneți anumite limite unor persoane, în așa fel încât să puteți ieși din această stare de neputință, să puteți ieși din această stare de, eu aș spune mai mult de extenuare. Așa, bun. Mergem mai departe. Haideți să vedem prezentul. Prezentul vine cu Luna, o altă zodie de apă, zodia Pești în cauză. În prezent, vă cam învârtiți în jurul cozii, ca să zic așa, pentru că parcă nu vedeți lucrurile foarte clar, nu vedeți ceea ce există, o anumită teamă, o anumită nesiguranță. Poate că unii dintre voi sunteți în așteptarea unor răspunsuri, care din păcate e posibil să nu fi fost ceea ce ați fi vrut voi să auziți, să nu fi fost chiar un răspuns foarte favorabil. Poate că comunicarea, tot auziți tot felul de bârfe, tot felul de lucruri care vă induc în eroare, da? Sunt persoane destul de băgărețe pe lângă voi acolo care fiecare își dă cu părerea, fiecare spune ceva și în felul ăsta creează oarecum această stare de incertitudine și această stare de ceață oarecum mental. Dar în același timp, chiar dacă există totuși această neclaritate, totuși există și intuiție. Ascultați-vă intuiția, pentru că cel puțin în prezent nu o să vă înșele. Aș încerca să evitați în general persoanele care vorbesc mult și fac puțin. În trecutul îndepărtat ați avut parte de lucruri care nu prea v-au plăcut foarte tare. Cineva a încercat să vă deposedeze, să vă trădeze, dar poate ați avut parte de o trădare, de o înșelăciune, de minciuni, de lucruri care nu sunt deloc plăcute. Poate că ați avut parte chiar de o confruntare, da? În care voi ați preferat poate să fugiți, să vă îndepărtați, da? Nu a fost o perioadă tocmai plăcută. Poate că unii dintre voi chiar ați fost victima unei înșelăciuni, unui furt și deja ți-ai dat seama că sunt anumite persoane în care chiar nu mai puteți avea încredere. Am revenit, deci vorbeam despre acest 7 de spade care într-un trecut mai îndepărtat lucruri neplăcute s-au întâmplat, au fost anumite tentații, s-a pierdut poate integritatea, s-a pierdut poate încrederea în anumite persoane și poate că unii dintre voi au traversat o perioadă destul de lungă în care încrederea într-adevăr în persoane a fost foarte importantă, a fost chiar crucial. Mergând mai departe, trecutul recent avem Marele Preot, avem zodia Taur,
o altă zodie de pământ, la fel ca și voi. Marele preot care ne vorbește de a face ceea ce este corect. Ceva s-a făcut oarecum corect într-un trecut recent. Sau poate că a avut loc o căsătorie, vreo cununie, da, pentru unii dintre voi. Sau poate pur și simplu s-a găsit acea soluție corectă în rezolvarea unei anumite probleme. Sau poate voi ați luat decizia de a cere sprijin, de a cere ajutor unei anumite persoane în care considerați voi cumva că vă poate ajuta. Poate că s-a făcut anumite negocieri, da? Care trebuiau făcute. Sau poate anumite înțelegeri. E posibil să se fie și încheiat anumite, poate, contracte, anumite lucruri, zic eu, legale care trebuiau făcute într-un fel sau altul. Viitorul recent, viitorul apropiat. Viitorul apropiat vine cu un 8 de cupe. Vine cu un 8 de cupe, vine cu o decepție, pentru că se pare că nu ați obținut ceea ce voi vă doreați. Așa că veți încerca să vă îndepărtați, ori pentru a nu distruge totul, ori pentru a vă pune voi în siguranță. Ori poate pur și simplu pentru că s-ați oferit prea mult, s-a dat prea mult și voi nu ați primit mai nimic sau prea puțin. Cert este că viitorul apropiat vine cu un abandon. Cu un abandon al unor lucruri care voi simțiți, vedeți cu ochiul liber că nu vă mai folosesc. Veți încerca să lăsați în urmă acele lucruri care pentru voi nu mai au valoare și nu mai vă este de niciun folos. Mergem mai departe și haideți să vedem ce puteți învăța sau cum vă vedeți voi în perioada imediată următoare. Dragilor, voi vă vedeți ca după război. În sensul că avem un turn și ce ați învățat voi, că experiențele nefaste, experiențele grele din viața voastră care au decurs și care, desigur, nu e, zic eu, cu gură spurcată, nu. Ele o să mai fie, pentru că asta e viața omului, nu o să avem parte numai de bine. La un moment dat se mai întâmplă și cât un turn. De ce? Este modul divinității, modul universului de a ne pune pe calea aia bună. Și de a ne spune, vezi că aici nu e bine. Dacă nu ți-ai dat seama după un anumit timp, uite, îți vine un turn de ăsta și îți schimbă, te obligă, practic, te obligă, fă schimbarea care trebuie să o faci. Pentru că aici nu e bine. E ca un tată, ca o mamă, care la un moment dat, când eram mici, ne spunea mama, tata, nu fă pe aia că te lovești. Și în momentul în care te loveai, atunci poți vedea acea neascultare ca un turn. Ce se întâmpla când nu ascultai? Te loveai, te durea. Da? Te durea și știai, dacă a zis mama și tata, nu mai fac așa, e clar că nu mai fac pentru că m-a durut. Da? Am putea interpreta și sub această formă, ca să fie mai pe înțelesul tuturor, această carte de care toată lumea fuge. Este într-adevăr, tu ai învățat pe partea grea, ca să zicem așa, a lucrurilor, că ceea ce se întâmplă negativ, de fapt, sunt lecții importante de viață. Lecții importante de viață de care pe viitor vei ține cont. Mergem mai departe și care ar fi teama? Teama voastră poate să fie legată de ceva din trecutul îndepărtat. De ce s-a întâmplat în trecutul îndepărtat, cu persoane din trecutul îndepărtat, cu ce conexiune ați avut, sau mai degrabă, cred că teama voastră provine din ideea de a nu se reîntoarce ceva din trecutul îndepărtat, anumite persoane, anumite situații, sau teama de a nu vă reîntoarce voi la anumite locuri din trecutul îndepărtat. Asta există în perioada imediată, e un lucru care vă va, oarecum vă va aduce un pic de teamă, un pic de frică posibil. Avem aici zodia Rac.
pentru partea asta a soluției, ca să zicem așa. Soluția, cel puțin în această lectură, este ori o mutare, ori o călătorie, ori o voință foarte puternică, ori o schimbare sau achiziționare de un mijloc de transport, ori o situație la care tu va trebui să-i acorzi foarte mare atenție. Și soluția va veni într-un mod total neașteptat și foarte rapid. Va veni poate sub formă de, cum am mai spus, de o schimbare de loc, sau va veni, eu aș spune că unde ar trebui voi să fiți un pic mai atenți, totuși să nu grăbiți lucrurile mai mult decât sunt ele. Adică ele vin, luați-le așa cum vin, încercați să le rezolvați, încercați să, cum să spun eu, să nu vă pierdeți focusul, să nu vă pierdeți voința, pentru că, într-adevăr, lucrurile se pot rezolva. Dar, cum am mai spus, se pot rezolva ori printr-o călătorie, ori printr-o mutare, ori prin vreo schimbare, da? Sau pur și simplu se vor schimba la primirea unei vești total neașteptate și într-un mod foarte rapid. Care ar fi concluzia? Concluzia finală la această lectură este că o etapă trebuie să se termine, dragilor, în viața voastră. Un capitol din viața voastră se apropie de final, se va finaliza și aici poate implica o călătorie lungă, o reușită prin închiderea acestei etape. Ne poate indica poate un contact cu străinătatea, cu persoane din străinătate, care pot implica, cum am mai spus, o mutare sau în sfârșit un rezultat final favorabil care să vă aducă, cum să spun eu, acea ușurare în care să spui în sfârșit se termină. Și asta am văzut-o chiar și în acest oracol al înțelepciunii, care deja ne spune că a început numărătoarea inversă. Așa cum am făcut și la celelalte zodii, dragilor, eu folosesc acum un tarot al chakrelor, iar la voi vreau să vă spun că predomină foarte mult pe partea asta a chakrei corona, da, care ne vorbește de verbul a ști, de spiritualitate, de iluminare, de conexiune spirituală cu divinitatea, cu voi înșivă și de această capacitate de a vedea lucruri care până acum erau aproape că imposibil sau nu erau atât de perceptibile de simțit și de văzut. Cum de asemenea se vede foarte multă voință, avem și chakra rădăcina care începe să se dezvolte așa, acea energie vitală de a avea, de a deține, da? Acea bază care susține cumva totul. De asemenea, e adevărat, mai puțin câte un pic din toate, dar cu predilecție vreau să spun că lumea, arcanul major, lumea vine cu toate chakrele la un loc, toate cele 7 chakre, așa că ne vorbește atât de... E ca și cum ceea ce se termină în această perioadă te va ajuta să-ți reglezi oarecum cam toate aspectele vieții. Haideți să vedem și ce mesaj important are acest oracol al reginii lunii pentru voi, dragii mei, din Fecioară, în această următoare perioadă. Un mesaj important pentru voi, dragii mei, și avem numărul 35, schimbare. Ce să vezi? Schimbare. Și avem luna fulgerului. Avem numărul 35 sau numărul 8 și care ne vorbește de schimbări, de a accepta schimbările care vin în viața voastră, pentru că viața voastră se va schimba. După furtună, în sfârșit, apare și o rază de soare. Așa că este, după cum bine vedeți, este un curs așa foarte succesiv care indică practic același lucru. Schimbare a început să se pregătească o schimbare favorabilă pentru voi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi de această dată, cu această lectură temporală.
Eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc desigur tuturor celor care sunteți aici, trup și suflet alături de mine prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre și desigur celor care s-au abonat recent, le urez un bun venit. Invit pe toți ceilalți care încă nu s-au abonat să o facă dacă ați rezonat, dacă v-au plăcut sau dacă pur și simplu vă plac acest gen de lecturi și felul în care eu le abordez și în care eu vi le expun vouă. Abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic și în felul ăsta este mult mai ușor să mă găsiți atunci când vreți să urmăriți o lectură de-a mea, cum de asemenea puteți activa clopoțelul să primiți notificări din partea YouTube-ului atunci când eu public lecturi noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți o perioadă cât mai liniștită, cât mai plină de înțelepciune și de multă lumină, atât în suflete cât și în gânduri. Așa că până data viitoare, numai bine, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!